De cețica. Trăia odată lângă o pădure o femeie văduvă. Îi era tare greu singură și nu avea pe nimeni prin preajmă cu care să mai schimbe o vorbă. Cel mai mult își dorea un copil care să-i aline bătrânețile. Într-o dimineață, pe când culegea ciuperci în pădure, o întâlni pe zâna florilor și îi spuse dorința ei. Zâna-i dădu un bob de ors și o povățui. Pune bobul acesta, l-a încolțit într-un ghipeci. E un bob fermecat și vei avea o mare surpriză. Mulțumesc, zise femeia recunoscătoare și se grăbi spre casă. Puse bobul la încolțit, îl dudă și în câteva zile răsări o floare frumoasă. Femeia săruta zilnic petalele florii și îi vorbea cu dragoste. Într-o dimineață, floarea se deschise și din ea ieși la iveală o fetiță mică, mică de tot. Femeia era în culmea bucuriei și dete numele de Cețica. Îi făcu un leagăn dintr-o coajă de nucă, puse petale de flori în loc de saltea și de acoperit o acoperea cu o foaie de trandafir. Ziua, Cețica plutea pe o petală într-o farfurie cu apă și cânta cu glasul ei suav și cristalin, încât femeii dădeau lacrimile de atâta fericire. Însă, într-o noapte, pe când Cețica dormea în coaja ei de nucă, o broască intră pe fereastră și sări direct pe masă unde și avea leagănul fetița. Văzând frumusețea fetiței, broasca cea urâtă își zise: „Ce soție minunată pentru băiatul meu!” Și luând cu grijă coaja de nucă, sări în grădină, ajunse la pârâu și de acolo la mlașina în care și-aveau locuința ea și fiul ei. Broscu era și mai slut decât mama lui. Începu să țopăie de bucurie la vederea gingașei fetițe. „Uac! Uac! Nu striga așa tare, o să trezești și se va speria!” se răsti la el broasca mamă. „O să o așezăm pe o foaie de lipan în mijlocul bălții să nu poată fugi, în timp ce noi vom pregăti odaia în care o să locuiți voi după ce veți fi căsătoriți.” Când se trezi Cețica și se văzu într-un loc necunoscut, începu să plângă cu lacrimi amare. Broasca veni cu fiul ei cel slut și încercă să o liniștească. „Nu mai plânge, fetiță. Uite, el va fi soțul tău și va avea grijă de tine. Aveți o odaie frumoasă pe fundul iazului, împodobită cu flori și papură. Ce ți-ai putea dori mai mult?” „Uac, uac!” adăugă odras la broaștei. Apoi luară leagănul fetiței să-l ducă în odaia din iaz. Degețica nu mai contenea cu plânsul, gândindu-se ce soartă o aștepta. Însă peștișorii din iaz, care nu au pierdut nicio fărâmă din discuția lor, s-au strâns în jurul frunzei pe care ea era izolată și cu dințișorii lor au retezat codița care bloca frunza în mijlocul apei. Nu erau de acord ca o făptură atât de gingașă să ia de un soț un broscoi hidos. Degețica pluti pe frunză în josul pârâului și astfel scăpă de cele două broaște urâte. Păsărelele din tufișuri ciripeau vesele la vederea fetiței, iar un fluture alb se așeză lângă ea pe frunză și pluteau liniștiți în bătaia soarelui. Ajunse la marginea unei păduri, își împleti un pătuț din paie, se hrănea cu suc de flori și bea roa de pe frunze. Așa a trecut vara și toamna și iată că Cețica nu mai avea unde să se adăpostească. Păsărelele cu care cânta au plecat în țările calde, copacii nu mai aveau frunze și ea tremura continuu de frig. Curând începu să ningă și fiecare fulg care cădea pe ea îl asemuia cu o lopată de zăpadă. Zgribulită, ieși din pădure și dădu de un lan de grâu cosit. Porni prin păișul pe care ea l-asemuia cu niște copaci și ajunse într-un târziu la vizuina mătușii șoarece. Bătu la ușă și cerși un bob de grâu, căci nu mai mâncase de 3 zile. Mătușii se făcu milă de ea și o primi în vizuina ei călduroasă. Avea o bucătărie mare, o sufragerie luminoasă și o cămară plină cu grăunțe. „Poți să stai toată iarna aici. Dacă faci ordine și îmi spui povești, te primesc cu drag”, zise șoricioaica. „Mulțumesc frumos”, zise Degețica, recunoscătoare pentru norocul care a dat peste ea. Într-o zi, șoricioaica îi spuse fetiței: „Diseară vom avea musafiri de vază. Vecinul meu este bogat și poartă o blană de catifea neagră. Dacă ar vrea să te ia de nevastă, nu ai mai duce lipsă de nimic.” Dar Degețica nu avea de gând să se mărite, mai ales când văzu că vecinul e un sobol lăutăros, care toată seara a vorbit despre bogățiile și înțelepciunea lui.
Fetiței nu-i plăcu nici când sobol vorbi de rău soarele, păsările și florile pe care el nu le văzuse niciodată. Degețica a început să cânte și sobolul rămase fermecat de glasul micuței. Se gândi imediat că ea ar fi nevasta potrivită pentru el. Atunci o invită pe mătușa șoarece și pe fetiță la o plimbare pe sub pământ, printr-o hrubă săpată de el. Merseră ce merseră și sobolul se opri, sparse puțin tavanul hrubei să intre lumină de afară și le arătă o rândunică, probabil înghețată de frig, ce zăcea cu capul ascuns în pene. Sobolul împinse rândunica cu labele, spunând: "Ce folos să fii pasăre? Toată ziua doar ciripești și iarna mor de foame." "Înțelept grăiești," zise șoricioaica. Degețică îi se rupea sufletul de durere la vederea rândunicii și îi sărută ochii închiși când cei doi s-au întors cu spatele. Sobolul își conduse musafirii acasă, dar Degețica nu putea închide ochii, căci imaginea rândunicii rămăsese întipărită în minte. Fetița se sculă, împleti o păturică din paie, luă niște bucăți de lână din sufrageria șoareciului și merse în hrubă la rândunica înghețată. O acoperi cu păturica din paie, îi puse căpșorul pe bucățile de lână și o mângâia îndurerată, vorbindu-i: "Adio, rândunică frumoasă, îți mulțumesc pentru trilul tău care mă veselea astă vară." Când Degețica mângâia tristă corpul neînsuflețit al pasării, simți o bătaie ușoară în dreptul inimii acesteia. Tresări speriată, dar nu-și pierdu cumpătul și înveli cât de bine știu ea pasărea amorțită de frig. "Îți mulțumesc, fetiță dragă, datorită ție am revenit la viață. Când voi mai prinde puteri, voi zbura către casă." "E iarnă acum și afară e ger," zise fetița. "Te voi îngriji eu până la primăvară, când va da soarele și vei putea pleca." Toată iarna Degețica a avut grijă de rândunică. Îi ducea grăunțe și apă, apoi stăteau de vorbă, povestind prin ce a trecut fiecare. Curând, sosi primăvara și rândunica își lua rămas bun de la fetiță, însă nu înainte de a-i propune să o ducă și pe ea în pădure. "Da, da, merg cu tine!" strigă Degețica, bucuroasă că nu mai e nevoită să se mărite cu sobolul cel urât. Și se sui pe spatele păsării, de unde văzu toate minunățile naturii în drumul lor spre țările calde. Ajunseră astfel într-o țară plină cu păduri de lămâi și portocali, cu flori miresmate și multicolore și copii veseli care se jucau cu fluturii. Rândunica ajunse la cuibul ei, care se afla sub streașina unui palat de marmură de pe marginea unui lac cristalin. "Alegeți o floare care va fi locuința ta," zise rândunica, "și eu voi avea grijă de tine." Degețica își ales o floare mare, albă și se uita împrejur, uluită de atâta frumusețe. Văzu la mică distanță de ea un strat de flori și în fiecare floare cât o pereche de mici făpturi străvezii cu aripi strălucitoare și chip omenesc. Peste ei domnea duhul florilor. Privirile li se întâlniră și Degețica rămase uimită de frumusețea lui. Prințul fermecat, și el de gingășia fetiței, veni și o întrebă dacă vrea să fie soția lui, devenind astfel și zâna florilor. Degețica se învoi și prințul îi puse coroana de aur pe cap și o pereche de aripi străvezii pe umeri. "De acum încolo nu o să te mai cheme Degețica," îi zise prințul. "Numele tău va fi Maia." Din fiecare floare au început să apară perechi de făpturi din lumea florilor, care le făceau daruri și le urau viață lungă și fericită. Degețica credea că e un vis frumos, dar cântecele rândunicii de lângă ea dovedeau că totul este aievea.